Știți cât reprezintă în momentul de față, dacă am crește la acel 3300 de lei, beneficiu pentru cel care muncește pe salariu minim? 83 de lei. 83 de lei va primi un plus cel care lucrează pe salariu minim. Propunerea noastră a OSR a fost cu totul diferită. Oricum avem niște taxe foarte mari pe muncă. Avem printre cele mai mari taxe pe muncă din Europa. Salariul minim și cei care lucrează pe salariu minim sunt cei care sunt împovărați cel mai mult. Iar din punctul nostru de vedere am venit cu un proiect de hotărâre care se numește Zero taxe pe salariu minim. Prin proiectul propus de noi, beneficiul final pentru cel care lucrează pe acest salariu minim ar fi de 1000 de lei. Acum vedeți dumneavoastră diferența și românii trebuie să vadă diferența între ceea ce se propune în momentul de față, un beneficiu final de 83 de lei, față de un beneficiu de 1000 de lei pentru cetățeanul care lucrează pe acel salariu minim și este în continuare împovărat și va fi și mai mult împovărat de aceste măsuri fiscale, care se vor resimți în bugetul fiecărei familii. Deci, practic, nu se gândesc la modul cum să îmbunătățească modul de guvernare, ci pur și simplu se gândesc cum să bage mai mult mâna în buzunarul românului, să ia mai mulți bani din buzunarul lor, fără ca ei să facă ceva. Nu fac absolut nimic.